Hey guys, mi-am și astăzi m-am gândit să fac câteva lucruri despre mine. Deci să începem. Am 12 ani, m-am născut pe 13 octombrie și locuiesc în București. Sunt zodia Balanță. Da, am ochii de culoare și albastru și verzi. Acum mai am verzi. Am 1,3 m, ceva de genul. Desenele mele preferate sunt SpongeBob, Victoria Lumina Reflectoarelor, iCarly și Big Time Rush. Culoarea mea preferată este albastru. Îmi place să desenez, să ascult muzică. Ador unicornii și pandicornii. Iubesc vara, Pringles și înghețata. Am 6 animale de companie, adică 3 iepuri, un câine și 2 hamsteri. Când am ce face, mă uit la vloguri pe YouTube sau ascult muzică sau desenez, depinde. Mă uit la filmele horror și cele animate, Răspanacul, Morcovi, Matematica. Nu mă enervez așa de repede, adică tu să nu pui mâna pe chestia, deșteba, bonjour. Da. Ciocolata preferată este Nutella, bineînțeles. Parfumul preferat e ăsta. O să mă dau puțin. Și filmez cu telefonul. Cam atât despre mine, așa că pa! Ok, bye!